Haide, Dragosel. Bravo, Dragoșel. Te descurcă foarte bine, așa? Foarte bine te descurci, Dragoș. Bravo. Bravo, Dragoș! Hop. Haide, haide. Haide, haide, Dragosel. Hopa! Hop! Vii la tati? Haide! Haide, Dragoș, la tati! Haide, haide! Nu poți să stai din becul, Gabi. Nu încă. Haide! Hopa! Da, ai obosit? Încet? Dar nu spus cineva că o să fie foarte geloasă când o să umble, așa? Nu știu. Da. Bravo! Bravo, bravo! Da, au zis că e următorul nivel. Următoarea treabă când o să fie. Așa. Așa, Dragoșa. Hop. Hop, hop. Astăzi ai prins deosebit de mult curaj. Toată ziua așa. Toată ziua așa și nu te lași. Ești foarte ambițios. Ești foarte ambițios, Dragoș. Mă, papa, să înceapă probleme. Foarte ambițios. Puc! Nu te lăsa, Dragoș, nu te lăsa. Hopa! Ah, sus, mama. Sus! Bravo, bravo, Dragosel. Gata,